În nordul îndepărtat al lumii, acolo unde soarele dispare luni întregi și mările se transformă în oglinzi de gheață, începe o poveste despre curaj și descoperire. Este povestea oamenilor care au îndrăznit să pornească spre necunoscut, spre Polul Nord. Imaginează-ți un loc unde vântul nu se oprește niciodată. Acolo trăiesc urșii polari, morsele și vulpele arctice. Aceste ținuturi se numesc Arctica, o vastă întindere de ocean înghețat, înconjurată de pământuri acoperite de zăpadă. Groenlanda, Islanda, nordul Canadei, Norvegia și Rusia. Aici frigul este stăpânul absolut. Vara, soarele nu apune deloc, iar iarna, întunericul nu pleacă luni de zile. Totuși, aceste locuri nu au fost mereu pustii. De mii de ani, oamenii inuiți trăiesc aici, vânând foci și construind adăposturi de gheață, igluuri, adevărate minuni ale supraviețuirii. De-a lungul istoriei, exploratorii au visat să ajungă la capătul lumii. Primele încercări de a descoperi Polul Nord au început în secolul al XVI-lea, când marinarii europeni căutau pasajul de nord, o rută maritimă care să lege Europa de Asia. Dar mările înghețate le blocau mereu drumul. Vasele rămâneau prinse între sloiuri, iar echipajele luptau cu frigul, foamea și boala. Totuși, spiritul de aventură nu s-a stins. Printre cei mai faimoși exploratori se numără Sir John Franklin, ofițer britanic care în 1845 a plecat într-o expediție spre Polul Nord cu 2 corăbii moderne pentru acea vreme. N-a mai fost văzut niciodată. Expediția lui a devenit una dintre cele mai mari enigme ale istoriei maritime. Al doilea, Fridtjof Nansen, un norvegian curajos care a construit vasul Fram, special gândit să reziste gheții. El a reușit să ajungă mai departe, spre nord. Al treilea, Robert Peary, americanul care în anul 1909 a susținut că a atins primul Polul Nord. Deși există dispute, el a rămas în istorie ca un simbol al tenacității. Dar să nu uităm și pe Roald Amundsen, un alt norvegian legendar, care în anul 1926 a traversat pentru prima dată Polul Nord, zburând cu un dirijabil. Exploratorii din acele vremuri înfruntau temperaturi de -40 de grade Celsius, vânturi tăioase și nopți nesfârșite. Ei trăiau în corturi înghețate, mâncau carne uscată și grăsime de focă pentru a supraviețui. Sania trasă de câini era mijlocul lor de transport cel mai sigur. Mulți au murit în încercări de a cuceri Polul Nord, dar fiecare expediție a adus noi cunoștințe despre gheață, curenți marini și animale polare. Astăzi, datorită lor, știm mai multe despre Arctica, o regiune vitală pentru clima planetei. Satele inuiților, cercetările științifice și imaginile din satelit continuă povestea începută de acei oameni curajoși. Exploratorii Polului Nord nu au fost doar aventurieri, ci pionieri ai cunoașterii, care au arătat lumii cât de mare e puterea curajului uman. Gheața se topește, dar legendele nu vor dispărea niciodată, căci în fiecare expediție, în fiecare vis de descoperire, trăiește aceeași dorință, să mergem mai departe, acolo unde nimeni nu a fost.